anabilul, mijlocul cărora manifestă că se simte foarte bine. A câștigat cu țara nenumărate premii, nu numai de la poezie și la festivalurile de folk, este un cunoscut cantautor, dar la festivalul de la Săvârșini este un prezent de fiecare dată. Chiar și acum poetul George Popovici ne va recita din propriu. Bună seara, mulțumesc poetului și prietenului Ion Oprișor pentru cuvintele frumoase și mulțumesc colegilor poeți, scriitori în general ai Senatului Anotimpuri din Lucoș care m-au adoptat, adaptat și în primul rând m-au acceptat. Pentru că nu mi-a trecut încă dorința de a scrie un poem în care să vă arăt că sunt trist, pentru că oamenii nu iubesc pe contemporan, pentru că lumea în care am ajuns tu și eu, predeve o secundă, consideră că cel mai nesigur sentiment este iubirea, pentru că ne preface că tinde spre nemurire, pentru că unii dintre noi vor lipsi de la masa cu laude și mai ales pentru că bătaia inimii e tot mai rară, acum când între alfa și omega nu mai există niciun spațiu. Aproape realitate. Cu nespusă venerație salut fericirea celor care știu să le vorbească tuturor creaturilor cu înfățișări diferite, celor care nu mă bagă în seamă, dar pe care eu îi admir totuși, celor care stau în stânga sau în dreapta mea, fără să-mi ceară vreo taxă pentru că le respir cuvintele sau le simt bătăi de inimilor. Încă mai pot să-i îmbrățișez și să tac până când mi se utilește credința. Și poezia care dă și titlul acestui volum, Singurătatea la picnic. Observ mereu cum se micșorează una după alta duminicile în familia noastră. Nu am niciun motiv să mă trezesc dimineața de vreme și nici bani să mă culc seara târziu. Trăiesc ca orbul risipit printre sunete și mirosuri. Sunt invidios pe cel care a separat întunericul de lumină, pe cel care a inventat contrastele și chiar pe cel care a creat ziua de duminică. O iluzie în plus la alergarea mea prin miezul săptămânii. În rest, sunt fericit că respir în fiecare zi și îmi scot din când în când la picnic singurătatea, îmbrăcată frumos, cu aceleași veșminte, de pe care scutur câte o prejudecată, justificând oarecum sacrificiul prezenței.